Ok, hai că m-am hotărât să fac un tutorial video la sincronizări. Sper să vă fie de folos. O să explic toate shortcut-urile care le folosesc, unde mă uit, la ce sunt atent, etc., etc., detalii mai amănunțite pe care le-am învățat și eu de-a lungul timpului, de când tot fac chestia asta. Trebuie puțină răbdare. Hai că am luat un episod din Prison Break, DVD RIP, o titrare HDTV, deci nu e sincronizată, trebuie să o facem noi. Hai să începem. Previously. Uite că acum, clar, asta am lăsat-o să curgă, că să vedeți și voi că nu e sincronizat deloc. Cu Ctrl A selectez toate liniile din text și Ctrl Shift H, aveți și voi acolo mai sus în tutorial, decalează cu 0-100 înainte și Ctrl Shift N cu 0-100 înapoi. Trebuie să dau, să zic, până la minutul 3. Ctrl Shift H, țin apăsat, sunt atent aici. Să vedem, ia, 2800 ajunge. Prison Break. I had a deal with the general. You couldn't just let me handle it. If by handle you mean give Scylla back to the general, then no. Îi dau Ctrl S, salvez, mă rog, sunt eu mai... De fel și e posibil să se mai creștească programul. Uite aici, da, bla, nu mai rău să mă uit. De obicei, aici, la liniile cu titrarea la intro, sunt primele sloturi publicitare, dar nu e întotdeauna valabilă treaba asta. Hai să vedem. Stewart? Deci, după intro, aici se pare că n-a fost publicitate. Yeah. Lincoln, I don't like having Lincoln. Or he may determine that we're Mai departe. And nobody's gonna stop. Uite aici. Aici s-ar putea să fie o publicitate. Selectez Shift și ca să mă duc de la linia asta selectată până la finalul titrării, Shift End, apăs pe Shift și țin apăsat Shift și End, pac, clar m-a dus până la ultima, țin apăsat Control și dau Scroll. Control și Scroll mă mișcă mai repede. Mă mișc mai repede, n-are rost să dau Scroll până nebunesc sau să țin apăsat pe chestia asta, n-are rost. Control și Scroll. Ne mișcă mai repede. And nobody's No. Shift End. no. I haven't got it yet. I've sent it twice already. Either there's something. Okay, we need you to trace. No. I haven't got it yet. I've sent it twice already. Either there's something. Okay, we need you to trace who called the sniper cell and tell us where he is in Miami. Ce vorbesc ei și ce e aici tradus? Well, when? No, hell no. We need it now. E prea mult. Dăm un pic înapoi, Ctrl și faci de vreo 2-3 ori. Deci 0-300 de cala. Our earliest. What do you mean hour? We get to Mai dăm un pic înapoi. him, we get to Christina. Adică Ctrl și N. Damn, we almost get our asses handed to us getting these. You want to know what your mama's up to? Let's start there. These things Mai un pic înapoi. Ctrl Shift H. are for tomorrow. I want Scylla today! No? I haven't got it yet. Ok, bun, trecem mai departe. Ctrl S, salvăm. Ia. Figure it out. President doesn't live in a Bring it! De obicei, n-are rost să stați din 2 în 2-3 minute să dați scroll, cum fac eu. Acum dau ca să vedeți voi care e șmecheria. Publicitatea s-ar putea să mai fie după 8 minute, 10 minute, depinde. Only in photographs. Uite, gata, am trecut. Hai să vedem. Trebuie să mă uit înapoi acum. You? In trouble. No, waiting around to find out. Let's Vă uitați și aici, când sunt spațiile astea de 34, 38, 43, s-ar putea să fie aici o publicitate. go. Let's go. Yeah. Da, uite, vezi, pac, iară, Shift End, de la linia asta selectată până la final, Control și Scroll Up, am ajuns aici și îl las să curgă. Și sunt cu mâna pe Control Shift H, ia, sigur trebuie să dau în față. 53, dacă n-au început să vorbească, clar. All right, it looks good over here. Clear here. We gotta hurry. Vezi? Mă rog,
Eu deja am ajuns să le fac în timp ce vorbesc ăștia, nu mai are rost să pun pauză la fiecare chestie ca să mă uit la timp sau asta. Have you ever seen the Taj Mahal? Only in photographs. Mai dau câte un control-S câteodată. You? Several Ar mai merge să dau o dată sau de două ori Ctrl și H. Hai că dau de două ori. times. It was built by the Shah Jahan. All right, it looks good over here. Clear here. Bun, trec mai departe, bla bla bla. Our guy wasn't flying out. Freeze! 23, I have Lincoln Burr. I have Lincoln Burr. Uite, aici a fost o publicitate. I have Lincoln Burrows and 2 male suspects in custody. Selectez linia asta, Shift End, iar Control și Scroll Up. Lasă Control Shift, sunt cu mâna pe Control Shift H sau N. 26, 28. We need to clear out. Am dat de mai multe ori Control și H, am ținut cam vreo 2 secunde, ia să vedem dacă e bine. Excuse me? I think it's in the building. I need to close this Hai să mai dau o dată. Ia. Control și H. deal, preferably without looking like an amateur. Handle it. Get in there. Move. We need to clear out. Hai că e bine, trecem mai departe. One more time. Here, do you have a brochure? Bathrooms. If they find us. Ia uite publicitatea. Got it. KVS N727MG. Bun, clar, selectez linia asta, Shift N. Let's go. Revin repede. Pac, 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 pac. Uite aici, Control și H de, cred că 2 secunde. Got it. Vincent Sandinsky's on a plane right now. He's heading into every... Control și H de mai multe ori, mă rog, dacă scap, Control și N, revin. Everglade Memorial Airport. We got 15 minutes to get to Fort Lauderdale. Traffic, there's no way we're gonna make it. Stay. Hai că e bine, Control S, mai dau câteodată așa. Kill him. Just do what they want. But where are you taking me? Stop talking and start walking. This is a mistake. Lincoln, have you lost your mind? Mă rog, nu e sincronizat așa, nu mai revin că n-are rost. Trebuie să înțelegeți principiul cum funcționează. I warned you not to come, Michael. În principiu e bine. Well, it's not over. Not by a long shot. Uite aici am fost o publicitate, era și logic că e deja distanță de 1 minut între linii. Shift End, Control Scroll Up. What? Control Shift H. Got some information for you. I'm only sure that everything we talked about is still heading my way. The car, the office, and the house. Bagwell, if you're jerking me around, you trying to talk me out of it? just tell me. Ok, bine, bine. Ia. Thank you. Perfect. Am terminat.